Viața unui Titan cameraman. Doamne, amici, goale casa mea. Casa mea. Ce mai întâmplă prin acest oraș? Casa vecinului de alături, nu? Ce să mai există pe aici? Wow, ai cui mașina asta? Wow, pot să o conduc. Știu care sunt onamile de om. Am pus vagnica. Vreau să mă duc la Mac. Mă scuzați, Mac, aveți un Mac puișor. Ia, aveți un Mac puișor. Nu, e închis. Na, acum ce fac? Hai să iau o armă. Dar de unde credeți că iau armă? Iară, ce vrea și ăsta? E un urât. Mă, dar asta mă urmărește. Dar ce câine urât? Cine și-o luat așa câinii? Wow! S-a făcut și zi până am urcat eu. Tu. Pot să-mi iau o dita mai bugatiul. Nu mi l-a luat. Ce grea e viața de cameraman. Da. Și... Gata. Mersi. Dar totuși. Ce să mai fie prin acest oraș stricat? Păi da, toată lumea așa, așa, cum ureți. De ce sunt câinuri? Mărilor, ăștia iar li s-a scurat să-și cumperi câini. Bine. S-au trezit să-și cumperi câini. Lasă-mă, mă! Gata. Aș mai face casa lui John Portrait. Lui John. Mai exact, John. John. Are ceva șef. Săracul Johnny s-a distrus casa. Cred că s-a mutat în casa de vis-a-vis lui SpongeBob. Boc. SpongeBob. Sau s-a mutat în locul ăsta. Doamne, dacă nu ăștia mă urmăresc peste tot. Ar fi frumos să locuiesc aici. E sărăcie puțin, dar ce să faci? Happy birthday. Da, mai las, nu știu. Doamne, dacă-ți câini sunt aici. Morți. Dar ce, mă, nu mare câinile ăsta, știi, Bibi? Ok, casa asta e mai frumoasă. Probabil, e un bloc aici, un bloc. Până la urmă, hai să vedem ce mai face SpongeBob. Ce cartier liniștit. Este un cartier liniștit, în care un veceau Scooby-Doo și un cameraman pot să stea liniștiți. Să mai iau la bătaie, adică noi nu mai luăm la bătaie cu ei, să mai iau la bătaie cu noi. Dar asta există sute de veceuri. SpongeBob, ești acasă? Nu deschideți! Deci nu-s acasă. Hmm.
Mă mir cum ăștia mai pot. E frumos să merg aici singur. Am înțeles. Ei, a prins un știbidi! Dar totuși, cineva a cumpărat casa asta, știbidi doc? Sau... Wow! Atât m-am plimbat încât s-a făcut seară. Wow! Da. Asta e viața mea. Da. Am bun, asta e viața unui cameraman. Sper că v-a plăcut. Iar dacă v-a uitat în cameraman și dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like și un subscribe. Ne vom vedea data viitoare. Pa, pa.